Până la urmă ne cumpărăm casă, Andreea. Semnăm contractul? Haideți. Bine ați venit în Texas. Caprele stau pe masa restaurantului. Poți să-ți cumperi arme, la fel cum îți cumperi și pâine. Aici am vrut să-i facem o surpriză Andrei și am venit la o fabrică de înghețată. Cea mai ieftină înghețată pe care am cumpărat-o până acum. Cantități tipice pentru America. Așa arată podul casei, dragi prieteni, undeva la €500.000. Baie de 2 ori cât dormitorul. Filmăm viața la țară în America. Au o cușcă foarte mică. Ce facem, Cosmin? Sărbătorim casa pe care tocmai am cumpărat-o în America. America poate fi și așa. Și ce luați aici? Lapte, ouă? Lapte și ouă în principal. Lapte și ouă. Dacă vreți să vedeți cât am plătit pe casă, trebuie să rămâneți până la finalul vlogului. Salutare prieteni și bine ați revenit într-o nouă aventură. Bine ați revenit în America. Este de vreme la noi, l-avem pe Vali alături, ca și în vlogul trecut. Și luăm orașul la pas. De fapt, unde ne aflăm acum? Ne aflăm într-un neighborhood, Într-un cum s-ar spune, cartier, într-un da. cartier de case. Arată foarte frumos, ca în filme. Cum vedem America în filme, așa arată această zonă. Este liniștită. Mie îmi plac foarte mult aceste case, fără garduri la intrare, totul liber. Cred că este și sigur, nu? Dacă oamenii nu au garduri, nu au nimic, e siguranță. Am aflat recent chestia asta, se spune că este chiar mai safe să nu ai garduri în fața casei. Mai sigur, da. Mai sigur, pentru că hoțul nu are după ce se ascunde. El trebuie să acționeze deschis. Și înțeles, din da. cauza asta evită să facă asta. Avem și un parc acolo, liniște, pare pustiu la prima vedere. Ia, Nu-i exact, nimeni, e nu sunt senzația mașini, că nu e nimeni da. pe aici. Lumea fie în case, fie la servici, la ora asta fiind dimineață. Totul Ăștia îngrijit. sunt la servici, copiii la școală, autobuzele de școală au trecut deja, au adunat copiii după aici. Îmi place că au grijă de copaci. Văd că au pus îngrășământ sau ce Da, au asta e pus la partea fiecare? comună, are grijă de ea Primăria sau comunitatea. Nu, noi Ah. plătim anual o taxă și din acea taxă se îngrijesc spațiile publice. Am înțeles. Restul ce vezi în fața casei oamenilor, aia e treaba fiecăruia. De la casă până la stradă îți tun singur iarba, îți dai cu îngrășăminte, o întreții. Asta nu crește de la sine, trebuie muncită. Am înțeles. Toată lumea muncește la astea. Chiar se aude Cineva taie iarba cineva acolo. tunde iarba, da? Da, da. Odată la câteva luni dai cu bobițe de alea, cu îngrășăminte, o tunzi când crește ea foarte tare, chiar săptămânal, ca să arate așa. Este scumpă o astfel de casă într-un astfel de cartier? N-aș spune scumpă, sunt case la prețuri medii, Aproximativ în jur de 300.000. 300.000 de dolari, da. Cartierul ăsta, în mod special, are curțile foarte mari față de alte cartiere, sunt un pic mai înghesuite altele. Deci ce vezi aici e un pic mai larg. Mai sunt cartiere de acestea, dar sunt mult mai scumpe. Putem merge pe iarbă așa puțin? Ia, bineînțeles. Și alte costuri aici, întreținere Destul de mici. sunt mici, E nu? taxa aceasta anuală, undeva la $500 pe an. pe an, Da. dar E cartierul arată considerată așa. mică taxa asta aici. Da, Sunt alții pentru- care plătesc Pentru poate, America e mică, da. da, 400 pe lună, probabil. Pentru că sau- trebuie raportat la venituri. Yeah. Dar în momentul în care ieși din curte, voiam să zic, din casă și vezi așa, e ok. Adică banii merg unde trebuie. Spațiul acesta se întreține la comun, da, locul de joacă, se strică ceva, se înlocuiește. Pare nou, pare că nimeni nu. Da, nu e nou deloc, are câți ani are? Da. 7-8 ani cartierul ăsta, dar se întreține astfel încât să fie nou tot timpul. Și aici au pus pe jos un fel de rumeguș. Aici bănuiesc că avem baie. Da, avem niște toalete, se intră cu cartelă, fiecare... Ok. Da, Sau cod. da, nu intră oricine. Doar ca să, locatarii. doar cei locatarii, care... da, cu o cartelă și folosești toaleta. Da, Copiii care vin aici să se joace. am înțeles. Da, acum sunt la școli, la grădinițe. școală, Ăsta ar fi un loc de agrement minimalist pentru cartierele de aici. Pentru zona de aici. Multe au piscine și spații mult mai multe. Au chiar săli poți organiza o Pentru petreceri, pentru petreceri, da. aniversări. Exact. Da, am înțeles. te programezi și fără niciun extra cost, decât să spui la ce oră dorești sala, vii și faci o... Suntem zi de naștere. Suntem departe de Houston. Am venit ieri, nu mai știu exact cât am făcut, pentru că ne-am oprit de mai multe ori pe drum. Suntem la 40-45 de minute 45 de condus de pe minute. autostradă. De Houston, de fapt e tot De Houston, și Houston. aici. Sau nu? Asta e, Pentru că cum să zic, fusta Houstonului, împrejurimile. Am înțeles. Yeah, great Houston area. Periferie, cum îi Periferia, spunem noi. da, periferie, dar nu periferie în sensul de periferie. Înțeleg. Este un alt oraș, dar sunt legate fizic.
Nu se întrerupe, nu există o perioadă de întrerupere între această localitate și Houston. Continuu sunt business-uri, case, deci pare un lucru comun. Exact. Împreună, da. Foarte multe spații verzi și îmi place că nu văd blocuri, nu văd doar case. Da, cartierele O sunt zonă foarte de liniștite, case și toate fără gălăgie, fără... seamănă unele cu altele. Da, se respectă foarte mult o schemă arhitecturală aici. Nu se construiește Da. în diverse culori, în diverse... Bănuiesc că nu primești aprobare dacă vrei să construiești diferit. Văd și foarte multe steaguri Aici ale nu. Americii. Aici nu. Sunt alte locuri unde poți să construiești cum dorești, dar îți asumi. Te duci acolo, îți cumperi acolo și îți construiești. Și ți asumi că vecinul poate să construiască o diferit. casă roșie lângă tine, cu albastru acoperișul. Aici e organizat în felul ăsta, asta cumperi, asta ai. Da, dar mie mai Știi mult, de la început. mie așa îmi place. Adică e... Da. Foarte E frumos. liniștitor la ochi, nu deranjează strident. Uite acolo, poate când ne întoarcem, văd că e de vânzare. E de vânzare Ne acea cumpărăm casă, și noi, da. Andrei, aici. Ne lipsesc banii. În rest avem de toate. Avem voință. E de vânzare, are un spațiu de iarbă foarte, foarte mare în față. Au mult de tuns oamenii ăștia. De fel plătesc alte persoane specializate, vin cu mașinile acelea mari, cu tracurile, trag după ei o remorcă, tot ce trebuie, Tund iarba și... ți-o tund într-o jumătate de oră a plecat, arată Priviți ce perfect. mașină frumoasă. Ia priviți. Nu sunt un mare cunoscător, dar arată foarte bine. Azi este miercuri, ziua de gunoi este mâine, joia. Aspectul ăsta cu gunoaiele pe afară pot primi amendă pentru ele. Trece mereu câte o mașină din partea asociației și se uită la lucrurile astea, cum îți întreții iarba, dacă ai gunoaiele afară. Astea nu trebuie să fie aici în momentul ăsta. Deci dacă nu Riscă o amendă cam de $50. Poți să pleci în concediu cu o zi înainte și totuși vrei să scoți gunoi afară. Am înțeles, să nu Și rămână, atunci da? îl scoți cu o zi înainte. La mod normal sunt băgate să nu se vadă, să fie frumos. Se ține cont de aspectul ăsta, să arate frumos tot timpul, ca valoarea cartierului să se mențină permanent. să crească. Poate vrei să vinzi casa mâine, nu vrei să vină cumpărătorul și să vadă un cartier cu iarbă netunsă, cu mizerie, cu Corect. toate astea și astea sunt beneficiile în a fi într-o asociație. Sunt și părți negative în a fi într-o asociație, ești destul de limitat dacă vrei să faci noi proiecte, să-ți adaugi în curte o acoperitoare, să zicem. Trebuie să vorbești cu asociația, să primești aprobare. Dar chestia asta se întâmplă peste tot, din câte știu eu. Acum... Da, ți se dă aprobare după ce le expui acolo proiectul tău, oarecum, culorile care vrei să le folosești, să plătești dimensiunile. Pentru... Nu plătești nimica. Okay. E un comitet de oameni care evaluează tot din interiorul comunității. Sunt un fel de cenzori care sunt voluntari și îți aprobă, să uită pe proiect cât de înalt, cât de lung, ce culoare și de fel ești aprobat, că nici tu nu faci rachete în fundul curții. Să fie în normele comunității, ca să zic așa, și să nu iasă Și din după tipare. cum vezi, nu se văd chestii ciudate. Spre exemplu, dacă vrea cineva să construiască ceva aici în față, nu o să primească niciodată aprobare pentru că strică tot. Nu. Am înțeles. Exclus să faci în față. Eu vorbesc numai de partea din spate. Partea din spate. În față îți mai pui un copac. Dacă a trecut de o anumită dimensiune și vrei să-l tai, vorbești cu ei. E un standard, nu știu, ca pe mână, o chestie de genul ăsta. Am văzut foarte multe steaguri. Ne spuneai că de obicei sunt veterani care au steagurile în față puse? Veterani și nu numai, dar nu e o regulă. Nu e o regulă. Lumea iubește să afișeze steagul național. Mândri că sunt americani. Sunt mândri că sunt americani și o arată. Aici avem o casă de vânzare. Casă de vânzare, da? Mare, văd. E de ceva timp pe piață. 3 garaje, păi e mare. Aici cred că e mare. Știu că are piscină și a făcut piscină primul proprietar care a plecat de aici. În spate, iarba întreținută frumos. Săculeți pentru câini, în momentul în care ai ieșit cu ei la plimbare. Dacă nu, amenda e între 75 și 500 de dolari. 75 și 500. Aici avem un lac. Da, este un lac. Are două roluri. Are rolul acesta estetic. Estetic se vede foarte frumos. Și al doilea rol al lui este... Are și unul practic? Da, când apar uraganele aici, care ne vizitează în fiecare an, poate fi măcar unul mai serios și plouă mult, toată apa din cartier, în loc să inunde casele oamenilor, se canalizează. Toată ajunge aici. Și ăsta se umple cu, efectiv, până sus cu apă. A, da? Nu este prins? Da, are încă niște scurgeri mai înalte mai sus și un prea plin acolo, dacă îl observi.
și pe acolo se duce apa în următorul. Mai este unul, nu doar... Da, sunt multe, se leagă între un ele, lanț. se duc în râuri la urmă, râurile le preiau. Dar ne spuneai că aveți și o fermă aici în apropiere, poate reușim să ajungem. Exact peste garda aici de curțile acestor oameni, e o în fermă partea mare. aceea. Ia, în partea aceea, da. E o fermă mare cu multe vaci, capre, găini. O să vizităm Ce frumusețe! un pic mai târziu. Chiar sunt curios să lăsați în comentarii dacă vă plac astfel de zone, astfel de cartiere. Poate îmi plac doar mie, numai ce știu. Probabil au știut că vii aici să vizitezi și s-au pregătit cu toții. Și au tăiat iarba, au totul tăiat frumos. iarba, au plantat copaci și au făcut curățenie și te-au așteptat. Exact. Sunt mulți străini care locuiesc prin astfel de zone? Sunt Sau... diverse naționalități, nu le putem spune străini, sunt americani. Poate a închiriat și altcineva care are bani și stă o perioadă în America, o casă de genul ăsta, dar cu chirie, presupun. Dar sunt americani de diverse naționalități. Ia, poate să iasă din casa aia un om de naționalitate indiană sau nu poți să știi ce e fiecare. Mexicani și americani născuți aici. Combinație. Ne spunea o chestie foarte interesantă. În momentul în care copacii din față se usucă dintr-un motiv sau altul, ești obligat să plantezi altul sau alții. Dacă nu ești amendat, din nou, nu? Da, dar nu scapi, trebuie să o faci Trebuie până să la urmă, plantezi. că nu e vorba de amendă, nu aia te face să... Dar nu cred că se ajunge acolo pentru Da, că lumea toată înțelege, lumea vrea. toată lumea vrea să fie frumos, dar și asociația insistă pe treaba asta. Adică această curățenie și ceea ce vedeți voi se menține, cred că, proactiv. da, pentru că dacă nu, ești amendat. Cam așa începe ziua de astăzi, așa că vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, să ajutați vlogul cu un like și mergem la drum. Încotro vedem, încă nu știm, explorăm. Cred că o să ajungem și la fermă astăzi sau Ne străduim sau mâine. ne străduim să ne întoarcem. Dacă nu în vlogul de astăzi, în vlogul următor. Cred că tot în vlogul de astăzi o să vedem și câteva case, dacă tot am început în cartier și am discutat despre case. Intrăm, vedem cum arată. Sunt case model, din câte am înțeles, mi-ai zis, nu? Da, sunt mai mulți constructori care își cartiere prezintă care se dezvoltă și... cartiere absolut noi. Ok. De la zero. Poate o să vedem cum sunt construite casele aici. Fără mașină nu prea ai ce să faci. Fără mașină cât te țin picioarele și n-ajungi nicăieri. Exact. Corect. Nu ajungi nicăieri, da. Exact. Nu-ți cumperi nici măcar un pachet de țigări pe aici. Păi nu, că nu ai de unde. Nu ai de unde. Până acum nu am văzut niciun magazin, nu am văzut nimic. Da, aici locuim în liniște cu toții. Da, de nu ne locuit bârâie nimeni la cap. Da, e perfect. E liniște, se aud doar păsările, cu foarte mulți copaci. Te-am întrebat cât e impozitul pe casă într-o astfel de zonă. Nefiind în mijlocul Houstonului și aproape de Houston, scad impozitele în orașele limitrofe. Da. Spre exemplu, la ce am văzut aici, se calculează în funcție de valoarea casei. Este un anumit procent care îl stabilește Consiliul orașului în fiecare an. Se recalculează. Ei își fac un buget și știu ce lucrări vor să facă în oraș, ce au nevoie pentru a plăti poliția, școlile, spitalele publice. Își fac un buget. Pe de altă parte, ei știu numărul de case, comunitatea, de unde pot colecta și stabilesc un anumit procent de taxe. Poate fi mai mic anul ăsta, mai mare anul viitor, din nou să scadă anul următor. E de obicei 2, maxim 3% din valoarea casei. Deci, exemplu anterior cu casa aceea de vânzare, puteți calcula la 460.000 evaluată pe piață, înmulțit cu 2,5%, nu știu, plătești poate fi 6.000, 7.000, 8.000 de dolari pe an. Nu sunt mici taxele aici, pe case, pe proprietăți. Cred că ei vor să colecteze din plaja asta taxe pentru toate cheltuielile care le au, pentru că mențin pe partea elaltă un adaos, să zicem, un fel de TVA, nu e TVA, de doar 8,25% pe Texas, doar la bunuri de uz general. Alimente. La alimente este zero. Okay. Sunt zero taxe. Dacă cumperi numai de mâncare dintr-un magazin, cum am văzut în vlogul trecut. E 0%. La alimente e 0, dacă e să-ți cumperi ceva de îmbrăcat sau... 8,25. 8,25. Da. Deci, ca să revin, de aici își scot ei banii pentru cheltuielile comune ale orașului din taxarea pe proprietăți. Care este, destul de Trebuie mare. să vină banii de undeva, într-un fel sau altul. E destul de mare, dar totuși 6.000 la un an de zile
6.000 de dolari pe 6.000 an, de undeva dolari, la 7.000 5.000 și ceva de euro. Da, sunt și mai mari în alte părți. Dacă ai o casă care costă 1.200.000, dai mai mult. Da. Ei ți-o evaluează, poți face... Iar valoarea casei bănuiesc că o să crească anual, implicit cresc și taxele. E o creștere anuală cât un pic. Da. Toată Pentru mai că mult. valoarea casei, crește, valorile nu se cresc, devalorizează. Da, am înțeles. Da. Astăzi o să călătorim prin zone rurale, Ok, scăpăm de... este perfect. Scăpăm și de pentru autostres. mine, cred că și pentru cei care se uită, vedem America la țară. Exact. Cum ar veni. America la țară, probabil ferme, probabil... Aici sunt niște proprietăți mai mari, o casă care se întinde pe suprafață mult mai mare. Unii au garduri mai mult pentru animale, probabil, dacă mai au animale. Cred că au. Să nu... Ferme, priviți aici cai, da. Da. Dăm peste cowboy. Da. Doar suntem în Texas. Acum trebuie să recunosc și mie îmi place mult mai mult această zonă, zona de țară, față de ce am văzut. Da, și în downtown, în Houston, era frumos, dar prefer mai mult această parte a Texasului. Poate și pentru că am crescut la țară. Îmi aduce aminte puțin de Australia, sincer să fiu. Am ieșit din partea stângă, mașinile veneau din dreapta, n-a trebuit să le aștept, pentru că avem banda aceasta pe care putem accelera o perioadă, după care intrăm pe normal. Iar cel din față o folosește ca să încetinească și să iasă afară. Nimeni nu vine în mod normal din față, nu se circulă pe această bandă decât pentru a intra și a ieși după stradă. Aici avem cineva care vinde golf carturi, cum se numesc? Mașinile pentru golf. Mașinuțele astea electrice, pentru mers la jucat golf sau lumea are în garaj să plimbă cu ele. Da, dacă ai o curte foarte mare sau ai fermă, ce și eu. Mulți la mine în cartier le au în garaj. Asta e un rezervor de apă dulce. Am înțeles. Specific ăsta. Cred că este separat de ce va urma. Vom vedea în curând lacul Conroe. Vom trece exact peste lac, prin mijlocul lacului cu mașina. Este un lac foarte mare din zonă. E un lac foarte mare, da. E lac de agrement, se pescuiește, multe debarcadere cu bărci private. Lumea vine special în weekend. Poți să închiriezi barcă, scutere de apă. Regulile de circulație pe lac sunt cele de bun simț. Nu ți se cere prea mult să poți să conduci o barcă pe aici. Și am dat și de magazine, abia acum. Magazine, o benzinărie. Foarte multe autorulote văd. Da, vin din diverse zone ale țării, parchează aici și se leagă la curent, la apă, la canal cu acele chestii și stau în ele zile întregi, săptămâni, poate să stea o lună. Acesta, spre surprinderea celor care se uită la noi, nu este un lac natural. Este artificial. A fost un lac, da, făcut la un moment dat. S-a construit un baraj în partea aceea undeva departe, apoi s-a acumulat aici și s-a creat acest lac. Deci ăsta e un pod construit prin mijlocul lacului. După cum vedeți, și pe o parte se întinde foarte mult în partea dreaptă și în partea stângă se văd casele. Cred că în proporție de 95% există ceva construit pe marginea lui peste tot. Sunt destul de puține locuri publice unde poți ajunge la apă, dar există acele locuri. Da. Poți veni cu mașina, tragi barca după tine și există rampe unde ți-o lași la apă. Și ai plecat la pescuit. Și ai plecat la plimbare, da. la pescuit, faci ce dorești. Ia prieteni, bine ați venit în Texas, locul unde caprele stau pe masa restaurantului. Ce frumusețe, avem și un măgăruș. Localul este închis momentan, arată foarte, foarte frumos. Suntem în pădure, practic, pe marginea drumului, un domn care lucrează. Noi încă mergem, suntem pe drum, nu știm unde, pentru că Bali ne-a spus că o să fie o surpriză. Pe aici am văzut că toate casele sunt la distanțe foarte mari unele de altele. Este o zonă de țară, cum v-am spus, foarte frumoasă, verde. Cu ce se ocupă oamenii pe aici? Aici sunt oameni care doresc să ducă o viață la fermă, își cumpără mai multe hectare de teren, sunt la prețuri accesibile, poți face un împrumut sau dacă ai bani să le cumperi cu banul jos, îți iei o suprafață mai mare de teren, poți să faci cam ce vrei pe ea, e a ta, îți construiești o casă, îți faci tot felul de magazini, îți iei utilaje, poți crește animale de la un anumit număr în sus sau probabil chiar de la o singură vacă, primești scutire la impozitare. Serios? Da, se impozitează mult mai puțin dacă crești animale pe acel teren care îl ai un impozit mult mai mic. Pe terenul respectiv? Sau... Da, pe terenul respectiv. Ah, ok. Pot avea capre, vaci,
ce doresc. E terenul tău, e mare, nu mai ești într-un înregimentat, Dar nu ești limitat. Oamenii pe aici mai au acele ferme mari, cum am văzut noi prin filme. Da, iată-le. Păi nu, dar ferma, da, e mare, dar nu văd animalele foarte... Uneori sunt vizibile de la drum, alteori se întinde mult de la drum. Poate avea până la 10-20 de hectare de teren aici. Am înțeles. Cineva și nu le ține aici la drum, sunt lapășunat prin spate. Okay, toate terenurile astea. Da, asta este problema aici în America, totul este atât de mare încât nu vezi, trebuie să intri în interiorul Da, fermei. iată. În Australia, că tocmai făcusem o comparație mai devreme, vedeai și de pe drum. Vedeai turmele de oi, vedeai tot. Ai pe terenurile acestea, ai și pădure, depinde cum l-ai cumpărat. După ce îl cumperi, faci ce dorești. Mai rărești pădurea, o tai jumate, îți pui un hangar, poți să-ți ții un avion acolo în el, face Acum lumea depinde de treaba asta. buget, dacă ajungem și la avion, bugetul e mare. Da. Există și această opțiune și ce este bine e că nu e închisă opțiunea asta. Deci par aceste ferme că sunt una lângă alta, că sunt construite, dar găsești cu destulă ușurință dacă îți dorești să cumperi așa ceva. Găsești să cumperi așa ceva, da. Okay, bani găsești. Poate nu chiar aici în locul ăsta, dar mai încolo, încă 10 km, 20, nord-sud, est-vest, sunt multe terenuri disponibile la diverse prețuri. Poți să-ți iei de la 1 hectar, 2, poți să-ți iei 20 dacă dorești să te desfășori. Nu este cum pare totul gata, închis și nu mai avem de unde. Aici poate fi un privat care închiriază o parte din terenul care îl are la aici, zona la drum. Da, pentru cei care vin cu autorulota, are câteva locuri de campare și sunt fermele. Doar că nu vezi de pe drum, nu vezi atât de bine. Acum am înțeles de diferența, ne explica Vali ceva mai devreme, doar că am închis camera. Oamenii aici nu au ferme foarte mari care să vândă la nivel nu-și propun să trăiască din... Da, au și locuri de muncă normale. Au și locuri de muncă normal, dar preferă să trăiască la țară, la o fermă și să-și producă singuri. Poate să aibă și 3-4 vaci și câteva... Doar că terenul este atât de mare încât capre, pare că... Dar nu trăiesc neapărat este mare, da. Nu trăiesc neapărat din asta. Alții trăiesc numai din asta. Da, sunt am înțeles. Serioși, cu sute de animale pe teren. Asta poate fi o a doua casă pentru unii dintre ei, să aibă în localitate casa principală și aici să vină ca o a doua casă. Știți ce e aici, dragi prieteni? Mă uitam la ele la 600, 400, 1000, 400. Ce poți să vânezi cu așa ceva? Pentru Afganistan, pentru ce? Poți să-ți cumperi arme, la fel cum îți cumperi și pâine aici în America. Nu exagerez, este foarte simplu procesul, am discutat și anul trecut. Nu am filmat foarte mult în interior pentru că este un subiect sensibil pentru YouTube. YouTube nu vrea să ne lase să prezentăm arme, dar oamenii își cumpără. Era un tânăr care își cumpăra un pistol, prețurile de la $600. Am văzut și 400. Unele erau pistoale din Austria. Nu știu pentru ce ți-ai cumpăra așa ceva. Sniper din acela mare. Am făcut o glumă, am zis că sunt pentru Afganistan, dar așa păreau. E simplu să-ți cumperi aici, nu? În Texas. Da. E diferit față de celelalte state, pentru că fiecare stat are regulile lui, dar îți trebuie cartea de identitate și atât, nu? Da, îl cumperi cu buletinul, da. Trebuie să fii cetățean american, foarte important. Da, ți se face o... Și nu ai nevoie de un permis de portarmă în momentul în care vii și în Texas nu ai nevoie. În Texas, adică eu dacă aș avea pașaport american sau Vali, ar putea să meargă acum să-și cumpere orice armă vrea, chiar dacă nu are permis de... Îți trebuie decât un buletin și banii să o cumperi, ți se face o verificare și, da, istoricul tău, dacă nu ai avut probleme la poliție... Nu pleci nicăieri din magazin, durează într-o jumătate de ore ești verificat, achiziționezi și ai plecat. Și ai plecat cu armele. Și muniție dacă dorești. Orice. Doar că, din câte îmi spuneai, în momentul în care vrei să ai arma la tine, atunci ai nevoie de un permis. Trebuie un permis atunci, ca să nu poți să mergi cu el pe stradă sau să iei după tine. Îl folosești acasă, bănuiesc, sau unde îl folosești? E bun pentru autoapărare.
Nu, dacă nu ai permisul de portarmă, nu ai permis să-l iei după tine. Nu ai voie, poți să-l ai în mașină, Da? poți să-l ai în casă, n-ai voie să-l ții la brâu și La să brâu. intri în spații publice cu el dacă nu ai acel permis. Permis. Ok, Atât. am înțeles. Dar poți să mergi cu el la vânătoare? Se obține ușor și permisul, se fac niște cursuri online, iei la cunoștință regimul, cerințele lor și ți se emite acel permis. Da, te întrebam dacă poți să mergi cu el la vânătoare, dar majoritatea de acolo nu erau arme de vânătoare. Pot fi folosite și pentru vânătoare, dar da, un subiect sensibil pentru Europa, un subiect normal pentru America. Este o chestie normală. Toată lumea aici, aproape toți au arme. Unde am ajuns? Aici am vrut să-i facem o surpriză Andrei și am venit la o fabrică de înghețată care se poate vizita. Ne Foarte vom tare. îmbăia în înghețată. Haideți. Adică și pentru mine e, nu e doar pentru Andrei. Că și mie îmi place. Dacă ai fost cu minte, ești pentru tine. Vom vizita chiar unde se fabrică. Vom vedea Are procesul. 100 de ani? Nu, în 2007 am primit 100 de ani. Este- 1907-2007. Este un brand foarte bine cunoscut în Texas, Blue Bell, așa se numește brandul. Îl găsiți în toate magazinele mari de retail, găsiți înghețata lor, aici se fabrică. Iar aici, pe acest perete, cred că avem toată istoria locului. Fanii baseball. Da, sport național aici, baseball, basket, Cred că au și echipă de baseball, mai bine zis. asta nu știu. Pot să sponsorizeze pe cineva. Da. Cantități tipice pentru America. Trebuie să pui mâna pe ele să se vadă cât de mari sunt, că în film nu se vede. Da, da. Ia să Dreptate. vedem dacă se... Nu, că sunt sunt încuiate ca să nu... Da. Vând la cantitățile acestea mai mici, mai mari. Aici este o jumătate de galon, 1,9 litri de înghețată într-o de-asta. Niște flori specifice Texasului, Blue Bonnet se numesc. Înfloresc o dată pe an. Lupin albastru de Texas ar traduce, nu au în limba română o traducere clară. Se poate sau cel traduce puțin- prin floarea bonetă. Da. Avem și noi cuvântul bonetă. Haideți să explorăm acest loc. Ok. În 2026 Unde În toate- vând în toate ei vând, înghețata în Statele Unite. Cred că despre asta se vorbește aici. în foarte multe locuri. Piața lor, da. Din păcate nu am reușit să filmăm în interior. Am văzut asta de la intrare. Oamenii au fost cu ochii pe noi. Este destul de interesant procesul. Foarte multe persoane care lucrau acolo. Înțeleg de ce nu ai voie să filmezi într-un astfel de loc. Să trecem acum la o scurtă degustare. Acum trebuie să și gustăm. Hello! Orice vă face cu ochiul, putem Eu sunt cu fructele. comanda. Arome de fructe, strawberry. Rainbow sherbet. Cam așa arată, arată bine și este, cred că, cea mai ieftină înghețată pe care am cumpărat-o până acum. $1. Hai, noroc. Noroc. 5 lei și este mare. Păcate e departe de noi. Vreți ceva până aici? E cremoasă, foarte bună. Se produce cu Toate lapte, ingredientele sunt locale, ne spuneau oamenii acolo. chiar și ce adaugă pe lângă diverse fructe, încearcă să le achiziționeze local. Mai local, da. Ia. Aceasta este fabrica lor principală, e aici sediul ei principal, în Texas. Fabrică 50% din producția lor la această fabrică care am văzut-o mai devreme, iar restul de 20% într-o altă fabrică, 30% într-o altă fabrică pe teritoriul american. Este foarte bună, dar în august ai zis că o să ajungi în Italia Da. și o să mănânci înghețată și acolo, Acolo o să gelato. mănânc gelato. După care să-mi zici care e mai bună. Ok. Dacă tot filmăm viața la țară în America, am ajuns și la o fermă. Ce avem aici? Viței. We just served them lunch. I'm sorry. I was running late feeding them lunch, so I'm trying to spoil them a little bit. Au 2 luni, iezi, There's about 2 months. vițeluși There's about 4 months old. și au o cușcă foarte mică. Pare cușcă, așa îi zic. Da, acum Micuță. sunt mari. Sunt mari? Erau foarte micuți sau când s-au născut. Ăsta pare mai micuți. Și au avut mulți, au avut pe toate spațiile astea. Au fătat la început de an. Mi-aduc aminte, prin ianuarie, erau foarte mici. Domnul le aduce mâncare cu tractorul, apă. Și mă gândesc că după ce se măresc, îi mută în alt țarc. Îi mută în alt țarc. Putem cumpăra și lapte de capră de De aici. capră, da. Și carne? Sau doar Carne, lapte, brânză? nu știu de carne. Da, nu cred. Nu Astfel cred. de locuri.
dar lapte sigur. Cred că în fiecare sâmbătă aduce cantitate mare, o pune la raft. Lapte de vacă vine în fiecare zi, proaspăt la raft. Nu știu din ce motiv aduc capră o dată pe săptămână. Ele e mult mai rar, probabil. Poate dau mai puțin lapte. Dau mai puțin lapte, da. Și Acesta a pierdut un corn, a venit la noi. Și aici este obiceiul ăsta peste tot în America, cumpărăturile marea parte se fac sâmbătă și duminica. Tot tipul de cumpărături. Da. Și mașini, și alimente, peste tot e aglomerat sâmbătă și duminica. În timpul săptămânii mai puțin. Și în Europa, majoritatea țărilor tot așa funcționează. Da. Mergi la cumpărături în weekend. În weekend, da. Curățenie, avem și 2 lame acolo, în depărtare. Mă gândesc că totul e bio aici, nu? Adică au liber, spații mari și este foarte aproape de casă, nu? Faceți cumpărăturile de aici sau Da, deja putem veni pe jos aici și cumpărăm de aici direct de la producător? direct de la producător. Le mult de 2 ori pe zi. Dacă li se termină laptele de dimineață, la ora 4 după amiază vine seria următoare de lapte. Acesta e magazinul. Au și păsări, iepuri, da. Și ce luați de aici? Lapte, ouă? Lapte și ouă în principal Lapte și ouă. și carne de vită când mai taie. Au și curcanul. Este la mare căutare aici în America curcanul, nu? Da, de Thanksgiving. Ziua recunoștinței, recunoștinței. nu? Acolo avem viței mai mari, iar acestea sunt biberoanele. Acolo e producția, aia e zona. Putem merge și acolo? Eu n-am mers, dar putem. De ce nu? Hai să mergem. Hai așa. Ah. Iar prețurile aici cum sunt? Sunt mai mici față de supermarket? Sunt un pic peste supermarket, Mai mari, puțin mai mari. mai mari, dar cumperi Calitatea diferă? produsul original. Are gustul Da, e de la țară. E laptelui de țară. ceea da. ce trebuie. Da. Aici avem vacile. Vaci care pasc pe iarbă. Există diferență între supermarket și ceea ce cumperi de aici, la ouă, la lapte? Da. Simți diferența? Sau? Eu simt diferența la gust, da. Iar aici cred că sunt la mulți sau la ce? Da, cred că Probabil în le-a interior. strâns după zonele de păscut și le duce către mulți, că undeva spre ora 4 vine cu Sunt lapte înalte, proaspăt. sunt, uite, aceasta este din altă. Sunt aceste țarcuri și văd că au foarte mult spațiu liber. Au grajuri sau sunt ținute în aer liber ca în Australia? Undeva dispar țin- ele pe le timpul țin nopții, nu pentru le-am că- văzut pe afară. Cred că acolo, în partea aceea. Pentru că aici Probabil. este locul doar pentru mulți. Da, nu știu unde le țin, că nu mai sunt seara chiar așa întinse pe poșuna aceasta. Păi, O au da, pe aceasta, o ele iau- de obicei merg sub copaci undeva, în Australia făceau așa. Da. Putem să întrebăm ce fac cu ele seara. Iar aici au magazinul, nu? Micuțul magazin. Da, magazinul. Și 2 cățeluși. Pot fi spre adopție, cel mai ok. probabil, de-i țin așa. Oh, Haideți să vedem cum arată în interior. nu mai au la raft nimic, pentru că e ora aceea, Am probabil. venit cam târziu. Da, trebuie să vină seria următoare. Organe de vacă, picioare aici de vacă, carne tocată. Și prăjituri. Da, o idee foarte bună. Mâncare pentru văcuțe, pentru capre, $2. Din păcate aici frigiderele au fost decongelate, se lucrează, pentru că în mod normal sunt pline cu lapte. Unt, ierburi și usturoi, $12. Și înghețată, $4. Vanilia prim, unt, $12. Carne de vită, premium. Au și miere de albină, ouăle ne-a spus doamna că nu sunt de aici, vin din altă parte. Un galon plus un galon. Un galon, 3 litri. 3 nu? litri, 7. Și Da, cât e 10 galonul? $10. $10. $10 un galon. Undeva la 3 euro, $3 litru acolo. Ok. Probabil, da. Nice. Iar când îl au la frigider acolo se vede grăsimea cam până pe aici, e grăsime sus. Da. Acestea sunt prețurile. Trebuie să vii dimineața și aici, pentru că totul se vinde foarte repede. Îmi place foarte mult această zonă, nu exagerez. V-am mai zis, este diferit față de America pe care am văzut-o anul trecut. Cei drept atunci am fost mai mult prin orașe, mai puțin prin zonele de țară. Este mai liniștită această parte a Americii, această zonă din Texas. Sunt conștient că nu este peste tot la fel, dar mie îmi place. Cu toate că, îmi spuneau și oamenii de aici, am prins o vreme foarte plăcută. De obicei este foarte cald, vara aici este teroare, chiar dacă avem verde peste tot. Am luat-o puțin pe jos pentru că voiam să vedem acele lame, dar din păcate s-au dus la umbră. America poate fi și așa. Nu am văzut
foarte mulți oameni ai străzii. De fapt, în această zonă, în această parte a Texasului nu am văzut deloc. Câțiva în downtown i-ați văzut, cred că în primul vlog, dar prea puțin pentru a face un vlog, pentru a aborda acest subiect. Acolo unde este cazul, știți foarte bine că nu ne ferim, filmăm, abordăm. Priviți cum arată aceste două lame. Sunt curioase și ele, câteva văcuțe care s-au așezat la umbră. Cred că sunt undeva la 30 de grade și astăzi. Și în această parte avem foarte multe văcuțe și egrete. Căutăm acum, sunt niște case model În care putem intra pentru a vedea să sperăm că nu sunt probleme să și filmăm. Poate de această dată avem noroc. Aici avem un parc unde copiii se joacă. Mașinile acestea cred că așteaptă să vină autobuzul de școală cu copiii mici și fiecare să-și adune, să-i ducă acasă. Sau au venit la joacă aici cu copiii. O fi așa de mare cartierul încât trebuie să vii cu mașina la joacă. Acesta este mult mai mare, cartierul, față de cel pe care l-am văzut dimineață. Iar aici avem piscine. De fel îți trebuie o cartelă ca să intri aici. Doar pentru locatari, Pentru locatari. pentru rezidenți. Da. Și pentru ei e gratis, mă gândesc, nu? Da. Pentru că Da. plătesc o Da. taxă anuală în plus față de... Da, rezidenții cei care nu au. gratuit piscina, sala aceea socială unde pot închiria, cum spuneam, fără bani, pot închiria la o anumită oră, la o anumită zi. Din nou și aici o curățenie de invidiat, aș spune. Toalete, la fel pe bază de cartelă, un alt parc. Ia priviți, aici este numele familiei care a donat pentru plantarea acestui copac. Se obișnuiește în această parte a Americii. Foarte frumoasă și această zonă. Locuri de joacă pentru copii. Un loc de picnic acolo sus, Da, picnic. combinat cu loc de joacă pentru copii. Așa arată o casă model, haideți să spunem așa, pe care constructorul o expune. În momentul în care ajungi în acest cartier, poți să intri și să vezi cum arată celelalte case pe care poți să le cumperi. Intrăm? Da? Cam așa arată casa, dragi prieteni, complet mobilată, nu? Asta este model home. Casa de model așa arată, mobilată, cam cum ar trebui să fie. Ele vin în general cu bucătăria. Cereți din bucătăria, în afară de scaune și de whatever, vase. Dar nimic nu este inclus, doar este un model. Poți să-ți amenajezi cum vrei tu sau poți să-ți amenajezi așa, bănuiesc, nu? De fel, tot ce vine în bucătărie este inclus. Este inclus. Cu microunde, cuptor, văd aici. Mobila, dar structura bucătăriei e așa, cred că este, cu insula aceasta în mijloc, cu... Insula vine tot cu vetă și ce vedeți aici, inox, tot inox sunt în preț. Da. Este cineva aici, ne lasă să filmăm fără probleme, cuptoare foarte mari, văd, și cuptor cu microunde, spații de depozitare, dormitorul principal. Wow! Și aici este baia, Baia care e o cameră. are cadă, are dressing, șifonier. Dressing, două dressinguri, două șifonere. Pentru bărbați. În general, bărbații sunt mai mici la dressing. Și am un spațiu... deci e stabilit, aici este al bărbatului. Ok. Pentru că nu scrie nicăieri că aici femei și acolo bărbați. Se subînțelege. Iar aici, aici este vasul de toaletă, separat ca în Japonia. Un duș foarte mare. Dușul este cât toată baia din Japonia. Avem și terasă, curte. Bine, curtea bănuiesc că după o amenajezi cum vrei tu. Am găsit Da. și prețul la casa Casa aici, asta pe este hârtie. 645. Ia. Model Homo, 646.000. 646.000 de dolari, undeva la $500.000. Putem să urcăm pentru a vedea și etajul, scară din lemn, iar aici la etaj avem o masă, 4 fotolii, da, spațios și aici. După care avem, aici e sufragerie. Da. Sau, da, De popcorn. pentru că avem popcorn aici. Este cinemaul. Așa să intre în pod. E interesant. Nu cred, aici este podul casei. Wow, câtă căldură! Așa arată podul casei, dragi prieteni. Decorațiuni de Crăciun, lemn, totul este din lemn. E saună, da. Și foarte mult puf, pene, ce sunt aceste albe? Nu e vată și văd că este pus așa peste tot. Aici avem pompe de căldură, cred. Așa că la etaj avem doar cinema, care poate fi transformat într-o sau poate fi transformat, cred că și într-un dormitor. Ce vreau să întreb, toate casele aici sunt, sau cel puțin în această zonă, sunt construite din lemn, din câte îmi dau seama. Nu? Aici avem dormitoare.
Și aici este O altă baie, spațiu de depozitare, un alt dormitor. al doilea dormitor și șifonierul. Da. Șifonierul, Da, mai are sigur. niște chestii electrice pe acolo. Dar piesa de rezistență este aici. Această sufragerie, bine, dormitorul matrimonial. Și mai avem și aici, pe partea aceasta, încă un dormitor, cred, pentru că văd un pat. Dormitoarele copiilor, pentru că sunt două micuțe, baie în mijloc. Cadă de această dată era aici un alt dormitor. Acesta este pentru băieți, iar pe partea cealaltă pentru fete. Aici cred că avem un dressing, da, mini dressing. Aici este biroul. Semnăm contractul Haideți, pentru casă. poftiți. Dacă tot sunteți la birou, creditele se obțin ușor în America? Bănuiesc că oamenii nu au 600.000 să vină să cumpere o astfel de Nu, vor casă. cumpăra pe împrumut. Împrumut. Și se obțin ușor? Se obține relativ destul de ușor. E un cont unde salariul raportat la rata care va fi. Ca peste tot, nimic diferit. Da. Doar că din câte știu, aici contează foarte mult trecutul sau istoricul financiar pe care Da, l-ai. da, da. Dacă ai avut neplăți, eventuale rate cu neplăți. Se face tot așa, o verificare din urmă cât de bun platnic ești și ai un scor, mai mare sau mai mic. Ok. Și scorul ăla influențează dobânda. O să iei casa... Dacă ai un scor 5,2%, negativ sau mic, ai o dobândă mai da, mare. Da. Am înțeles. Acel scor se bazează pe vechimea în care tu ai avut un credit card, se bazează pe cât de bun planic ești. Trebuie să ai o carte de credit. Un card Va fi un de card de credit. credit. Nu un, pentru că în România Nu. puțin folosesc. Ai un card de credit și Avem de debit, folosim debitul și avem și debit, dar majoritatea cumpărăturilor se fac pe carduri de de credit. credit. Și tu în fiecare lună trebuie să-ți plătești acel card pe care cheltui banii. Dacă îl plătești mai târziu, credit score-ul tău va fi mai jos. Mai jos. Pentru că nu ești un bun platnic. Ok. Dacă îl plătești la timp, vei avea un bun review, da? Și va conta la acele trei lucruri care îți influențează pentru a avea un bun credit score. So, câți ani vechime ai de când ai un credit card, cât de bun platnic ai fost și al treilea rând trebuie să cumperi o mașină, să arăți că la o sumă mai mare ai reușit Ai să făcut plătești. față, exact, am Da. înțeles. Și atunci, bazat pe treaba asta, ți se va da un împrumut la care vei avea o dobândă mai mare sau mai mică bazat pe acel credit score Am înțeles. Și Bazat pe, poți- istoricul tău financiar. și banca Ok. îți dă un anume credit. De exemplu, dacă nu te califici să ai 600 600. de dolari credit, trebuie să te uiți la o casă de Mai 400 de ieftin, dolari. da, am înțeles. Da? De Da, da, 300 de dolari, pentru că banca nu ți acoperă acel credit. Am mai aflat un lucru interesant astăzi. Texasul este singurul stat care are acest privilegiu de a pune steagul statului Texas la același nivel cu steagul Americii. Nu știam, chiar nu știam. Am venit în altă zonă, la câteva sute de metri departare, pentru a vedea un alt tip de casă. Putem intra pe aici, intrarea principală, ca și cum am intrat la noi acasă. Foarte mare sufragerie, părea mai mică de afară, mult mai mică, este mai mică față de prima casă, dar este suficient de mare și aceasta. Așa arată dormitorul principal, baia destul de mare, avem și cadă, cabină de duș, aici vasul de toaletă. Văd că peste tot este separat. Mie îmi place foarte mult. îmi place asta. Da, e mai micuță. Noi nu suntem. Da. O cameră, un dormitor micuț, cred că, pentru fete, după culori, cel puțin așa este amenajat. Și aici un al treilea dormitor. Haideți că domnul vine cu noi să ne arate. Aici oamenii sunt foarte deschiși. Foarte frumoasă a doua casă. Îmi place cum au făcut-o, dar era închisă. Avea dreptate. Îmbrăcată în cărămidă. Ne-a deschis-o și ne-a lăsat singuri în casă. Aceasta este aproape goală. A spus că în 2 săptămâni a spus că o să fie mobilată. Are soft close. Da. Da, nu toate au. Nu au la bani? La... Info mobilat pentru model home, pentru casă model, Da. dar casele așa vin toate acestea. Fără mobil. În momentul în care o cumperi, o găsești așa. Da. Exact cum vezi aici. Undeva la $400.000. Aici avem spălătoria, nu? Camera, uscător, mașina de spălat. Și acestea sunt incluse. Foarte frumos. Foarte frumos aici. Da, e lemn. Cred că nu vine așa, cred că e în fază de pregătire pentru a fi casa modelului și deja Expus. designerii au început să... Da. Asta nu vine. Andreea, vezi că dai cu capul.
Iar aici avem baia, aici avem dormitorul matrimonial, baia, din nou cabină de duș, chiuvetă stânga-dreapta, cadă în mijloc. Aici avem vasul de toaletă, separat. Îmi place foarte mult chestia asta, faptul că vasul de toaletă este separat îmi place. Să spuneți cum vi se par casele în America. Eu sunt fascinat până când ajunge la prețuri. Când am ajuns la preț, lucrurile se schimbă. Asta nu este bucătărie, este Ok. Îți poți, nu știu, face ceva aici. Uite aici, dar nu mai au închiderea aceea. Și au făcut rafturile din rigips. Da, e foarte frumos. De asta e bine când îți construiești o casă sau asta să apelezi la un designer. Mai devreme, Irina, Da, pentru că atunci când se termină cartierul de construit, casa aceasta se vinde ultima și o poți lua la același preț, dar deja așa cum e, ok, da. un designer prin toată și a lucrat-o. Plus că poți să cumperi pedele sau caramele la extra cost. Am înțeles. Îți place? Da, de aici poți să reglezi ventilatorul, lumini, spațiu de depozitare. Cam toate au de la 3 dormitoare în sus, cel puțin pe care le-am văzut noi. 3-4 dormitoare, deci totul e mare în America. Chiar și sufrageria aici e un apartament și jumătate sau două. Americanii au o vorbă. Everything is big in Texas. Cosmin deja s-a hotărât să Și cumpere. mai avem o cameră. Aici e tot un dormitor, sigur. Clar. Spații de depozitare. Și aici baie, a treia baie. 3 băi, 4 dormitoare, sufragerie foarte mare, 3300 square Feet? da, metri pătrați, pe mine mă debusolează chestia asta. 330.000 de euro costă. 2100 aici, cred că e o taxă, permit fee. 306 metri pătrați. 306 metri pătrați, 330.000 de dolari. E chiar un preț foarte bun. Da. Iar acum casa a rămas deschisă, oricine poate să vină și să intre. 330.000 plus 2.000 de dolari, nu știu ce taxă. Aici avem alta, peste drum. Intrăm că la noi acasă? Da, adică e ciudat, intrăm și nu e nimeni. Până la urmă ne cumpărăm casă, Andreea. Da, bineînțeles. Ne cumpărăm casă în America. Ce avem aici? Ați văzut frigidele americane, by the way? Aici spui cașcavalul, Am înțeles. salame, dacă vine aerul pe acolo. Aici spui whatever, fructe, Fructe, da, legume. legume. Da? Mi se pare că se deschide... Iar jos avem congelatorul și acolo îți pui whisky. Ops! Ce facem, Cosmin? Păi Facem diseară. sărbătorim casa pe care tocmai am cumpărat-o în America, în Texas. Acum, dacă sunteți pe aici, nu veniți și umblați la frigider pentru că am cumpărat casa. Aceasta e mai frumoasă. Din ce în ce mai frumoase și nu te aștepți. Intri în ele și... Vivișoi. La bucătărie mănânci și breakfast-ul. Da, aici pe fugă, da, dimineața, fix cum am văzut în Și filme. la prânz și seara tot aici mănânci, decât când te aduni mănânci în dining room. Iar aici avem dormitorul matrimonial, cred, da? Totul e pe lux. Aici nu mai vorbim de 300.000 de dolari, 100%. Parcă prezentăm case, vindem case în America, dragi prieteni. Ne-am făcut agenți imobiliari. Priviți cât de mare este acest dressing. Cu două ieșiri. Dressing-ul, da. Să-mi spuneți care casă v-a plăcut mai mult din cele 3 sau 4 pe care le-am văzut până acum. Aici avem o casă mai ieftină, ai spus? Da, e o casă mai ieftină, e acest model la 391.000 de dolari. E mai ieftină, dar cealaltă era 330. Da, 2400 de square feet. 3 dormitoare, 2 băi și jumătate, 2 locuri auto în garaj, 2 etaje. Da, Cât înseamnă în metri pătrați? probabil 200 pe acolo. 200. 200 și un pic. Cam așa arată sufrageria, open space, cu bucătărie. Modul în care sunt așezate lucrurile îți fură, îți iau ochii, te atrag. Cel puțin pe mine mă atrag. Designerii știu să scoată ce e mai bun dintr-un spațiu. Acum întrebarea este, construiești așa ceva în România sau în Europa cu banii aceștia? Eu nu știu, am să vă rog să-mi lăsați voi în comentarii, doar că știu că în România, în Europa în general, se construiește diferit. Aici totul este lemn și mă gândesc că materialele sunt mai ieftine aici față de Europa. Probabil. Și aici poți să faci... Și e marmură, nu e compozit. Așa pare. Da, e marmură. E diferită față de ce am văzut până acum. Dormitorul, priviți ce dressing, cât este de mare. Cred că trebuie să abandonez explorarea, pentru că mi se face rău. Spuneam că trebuie să abandonez explorarea pentru că mi se face rău. Îmi dau seama că nu am cum să cumpăr vreodată așa ceva. Gata, prieteni, mi-am cumpărat casă în America și am primit cadou
așa ceva. Dacă vreți să vedeți cât am plătit pe casă, trebuie să rămâneți până la finalul vlogului. Aici, dacă trebuie să-ți cumperi case, chiar dacă ai bani, ai o problemă, pentru că nu știi ce să alegi. Foarte multe scaune. Aici trebuie să ai o familie mare, dacă nu... Terasă foarte frumoasă. Zona de grătar, cred. Oh, da. E superbă. Sala de cinema. Nu e sală de cinema, dar înțelegeți voi. Zona pentru TV, film. Oh, aici avem 3 televizoare, acum văd. Acest dormitor e de Doamne ferește. Priviți și voi cât este de mare. Și aici ce mai avem? Nu cred că baie de 2 ori cât dormitorul. Aici, da, să faci curățenie în baie. Da, păi nu faci tu, face altcineva, scuză-mă la... Dar nu face atâta mizerie, spun eu. Da? Ca și în partea cealaltă, cadă, în spate duș, cabina de duș. Iar aici avem dressing-ul. Este de 2 ori cât un dormitor normal. Aici cred că costă 1.000.000. Da, aveai dreptate. Ce ai zis mai devreme înainte să intrăm. Grădina este wow. Aici poți să faci focul. Cam așa arată. Extraordinar. Cam așa se izolează o casă în America, dragi prieteni. Foarte multă spumă. Pe aici cred că sunt pentru aer, nu? Aerul condiționat. Acestea sunt prin care Gurile de aer, da. se duc în tavan. Toată instalația sanitară, electrică, văd că este prin pod, pentru că acolo avem tuburile de apă, cablurile electrice, da. Haideți că până plecăm, sau înainte de încheiere, vreau să vedeți și cum arată o casă în fază de construcție. Au turnat placa de beton și avem lemne peste tot. Aici o să vină camere, baie, priviți ce e aici. Cred că dacă ar fi să construiesc o casă în România sau în orice altă țară, tot așa, aș vrea și eu, din lemn. Mi se pare că e mai ieftin, faci mai repede, nu știu ce să zic. Cu siguranță are și dezavantaje. Aici e baia, dușul instalat deja, mai multe băi. Stați că m-am blocat aici, n-ai pe unde să ieși. Trebuie să trecem prin dormitor, ajungem aici, sufrageria, aici o să fie bucătăria, pentru că avem insula în mijloc. Da, cred că este momentul să încheiem acest vlog. Ne-am lungit, am văzut foarte multe lucruri interesante și astăzi în aventura noastră prin Texas. Această parte prin care am explorat casele de aici, din această zonă, mie mi-a plăcut foarte mult. Nu știu dacă o să fie și pe placul vostru, mi s-a părut interesant și am zis haideți să filmăm, pentru că până acum chiar și în Canada, pe unde am mai fost, am văzut case, am vorbit despre ele, dar le-am văzut doar de afară. Aici am avut șansa să intrăm în interior, să explorăm, oamenii sunt deschiși, poți să intri, să filmezi absolut peste tot, chiar și aici. Sunt într-un șantier, intru, filmez, oamenii abia au terminat lucrul. Nu mă așteptam să dau peste așa ceva în America, o surpriză plăcută pentru mine. Să-mi spuneți cum vi se pare, ce casă v-a plăcut mai mult, ce credeți despre viața la țară în Texas, în această parte a Texasului. Lăsați mai jos părerile în comentarii. Nu uitați să distribuiți vlogul pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mă ajută foarte mult. Nu uitați să-l ajutați cu un like, cu un hype și o să vă las link în comentarii și către canalul secundar, cel unde prezentăm doar mâncare, canalul despre mâncare, așa că vă aștept și acolo. Până data viitoare, eu vă spun numai bine!